Sunt Dragoș Olea și cred că, da, e pentru mulți oameni destul de complicat să înțeleagă cine sunt. Lucrez în mai multe contexte, toate sunt colective. Nu-mi place să lucrez singur, mi-am dat seama destul de devreme. Lucrez din 2011, lucrez împreună cu Erico și Maria, două fete brilliant, în colectivul de artă Aparatus 22. De fapt, nu ne putem să ne numim neapărat colectiv de artiști, ci mai degrabă un colectiv de visători, de activiști poetici, de futurologi eșuați, de cetățeni al mai multor sfere și cumva operăm în zona artei. Asta e important. Mai lucrez într-un duo curatorial împreună cu Sandra Demetrescu, se numește Kilobase Bucharest. Este foarte focusat pe 3 subiecte principale. Ce facem acolo la Kilobase? Queer, București și Economics. Și de anul trecut mai lucrez într-un alt context cumva colectiv, se numește Triumf Familia, Muzeul Culturii Queer. Împreună, zona curatorială este împreună cu Vlad Vischi pe literatură și Ana Gonța pe teatru și în rest avem încă o echipă foarte mică și foarte inteligentă cumva acolo. Încercăm e un fel de institutional building, ceea ce se întâmplă destul de rar în România. Știu că e un fel de, nu e așa, e sexy neapărat să zic cuvântul instituție, știm și noi asta, dar în același timp pentru subiectul în care vorbim noi și pentru încercarea pe care face Triumf Familia de a aduce cumva, de a face highlight pe practici artistice queer, e important o abordare instituțională cumva și de asta am hotărât să folosim acest apelativ de instituție și de muzeu. Ce înseamnă queer pentru tine? Queer, pe de o parte are legătură să zicem, cu definirea unei identități, pe de altă parte are legătură cu o perspectivă care este critică asupra lumii, o perspectivă în care cumva este critică apropo de ce înseamnă rasism, ce înseamnă intoleranță, ce înseamnă capitalism feroce, ce înseamnă și de fapt o celebrare a diversității, a fi queer. Care este cea mai mare provocare actuală? Cred că balanța asta între faptul că tot ce lucrez, toate proiectele în care lucrez, în care am lucrat în ultimii 10 ani sunt absolut exciting și în același timp totul e foarte precar. Cred că asta e balanța între entuziasm, între cumva ați da seama că ce fac, de exemplu, în artă, cu aparatul sau Kilobase, sunt cele mai importante lucruri pe care pot să le fac în viață. În același timp este foarte complicat să supraviețuiești făcând asta și cumva aici e asta e provocarea. Cum să supraviețuim făcând ce ne place și ce e important pentru noi. Societatea ideală pentru E destul de utopică și cred că este destul de mult, ar include Universal Basic Income, ar include așa ca human rights, nu știu, toată lumea ar trebui să vadă Veneția odată în viață, toată lumea ar trebui să vadă Vietnam odată în viață, health insurance pentru toată lumea, educație free pentru toată lumea și cred că mai aș propovădui arta. Nu sunt, adică detest orice chestie legată de religie în sensul ăla, dar dacă e să-mi aleg o religie, e arta. Sună ca o platformă politică. Nu știu cât de politică. De fapt, îmi dau seama cât de importantă este arta pentru mine și pentru foarte mulți oameni și cumva cred că de fapt asta e cea mai mare provocare. Să găsim niște argumente ca oamenilor să nu le fie teamă de artă și să descopere cumva ce poate să aducă arta în viața lor. Ce ți-ar plăcea să faci peste 10 ani? Tot ce fac acum, dar cu mai puțin stres. Ce ai descoperit aseară la deschiderea Dot to Dot Timișoara? Fresh și entuziastă. Pentru că am fost gata destul de târziu și mi-era teamă că poate că nu o să fie așa multă lume. A fost foarte curioasă lumea, foarte open-minded, apropo de subiectele din lucrări, de queerness. Am făcut câteva mini-tururi și a fost chiar exciting cumva să dezvăluim mai multe layere din lucrări. A fost foarte drăguț că am făcut acest sing-along session cu muzică despre muncă și
oameni care la început erau foarte temători și timizi, au intrat cumva în această provocare și a fost foarte exciting și energie. Aveam nevoie de chestia asta. Normal, încă suntem toți cumva afectați de război, de ce se întâmplă în jurul nostru, dar avem nevoie de momente astea de relief, de ca să putem să supraviețuim aceste stres, aceste anxietăți, de fapt, pe care ne dă războiul, ce se întâmplă în jur. Dacă ar fi să le dai un sfat studenților sau tinerilor artiști, care ar fi acela? Să găsească ceva care arde în ei, de fapt, care să le dea, să dea seama că asta e cel mai bun lucru pe care poți să facă în viață, artă, și să fie ceva care să fie absolut meaningful pentru ei. Alta nu e, pentru mine nu e un lifestyle, nu are nicio legătură cu chestia asta. Este pur și simplu un mediu în care poți să mă exprim cel mai bine și în care cred că pot să las o urmă apropo de lucrurile pe care le visez, apropo de viitor, de utopia, de cumva să găsească fiecare ceva care este genuin pentru ei, să nu imită pe nimeni, să nu cater nicio așteptare. Și în încheiere, ce sfat ți-ai dat ție? Poate să mă focusez uneori, că uneori sunt așa în foarte multe lucruri și e puțin complicat. Alt sfat, poate să am mai multă grijă de mine? Nu știu. Da. Nu dau seama. Nu cred că mă gândesc foarte mult la asta, la mine. Ce sfat mi-aș da mie? Spune-ne un cuvânt care ar defini ultimele zile aici. Efervescent și solar, cumva, în același timp. Mersi.